fiecare zi la Matinal și Popular avem surprize, cum ar fi, de exemplu, și astăzi, ținutele noastre ireproșabile, machiajul extraordinar, cum numai la Etno TV se poate face, și trecem peste pentru că trebuie să vă bucurăm inimile și cu muzica noastră tradițională, bineînțeles. L-am alături de mine pe domnul profesor coordonator Hamza Andrei. Bună dimineața și la mulți ani pe noul an! Bun venit la emisiunea noastră, la Matinal și Popular, să vorbiți mai aproape de microfon. Ne bucurăm din suflet, aveți astăzi multe surprize pentru noi. Da, avem o suită de dansuri populare din zona Oltenii. Cu ansamblul folcloric? Ansamblul folcloric Drășănelul din comuna Drășănei, județul Telorman, undeva lângă Roșiorii de Vest. Știu că aveți și o altă profesie și aceasta de instructor sau, cum ați spus dumneavoastră, profesor coordonator, a venit din pasiune, este un hobby pentru dumneavoastră? Fac dansuri populare de la vârsta de 10 ani, până în prezent activez la mai multe ansambluri folclorice. Și se îmbină frumos cu profesia de polițist, nu? Da, nu trebuie să spuneți asta. Mai dăm și noi din casă secrete. Am dorit să fac un ansamblu cu copiii de la o școală gimnazială din Drășan de acolo și sunt foarte mulțumit de ei. Sperăm să vă încântăm cu ceea ce vom... Cu siguranță, noi vă mulțumim că ați venit la noi la Matinal și vă zic să ne demonstreze copiii cum au fost instruiți de către domnul profesor Hamza Andrei. Să-i vedem ansamblu folcloric Drășănelul.
Bravo, copii extraordinari! Felicitări! Vă rog să-mi dați voie să trec aici lângă domnul profesor. Vă felicit Felicitări. pentru munca depusă atât pe voi, dragi copii, cât și pe domnul profesor pentru efort. Foarte frumoși sunt copiii, îmbrăcați la fel. Nu este o muncă ușoară, mai ales în ceea ce privește coregrafia și repetițiile ca să ajungeți la această performanță. Așa că vă rog să ne spuneți dacă aveți susținerea primăriei sau Da, ce avem susținerea domnului primar, Consiliului Local, foarte frumos. domnilor profesori și susținerea lor și a Și părinților, se țin de familiilor, treabă, da. așa să faceți. Da, e doar meritul lor și Vă felicit le din mulțumesc suflet pentru și asta. dacă doriți să rămâneți lângă noi, pentru că Desigur. avem artiști aici care vor să ne încânte cu piese frumoase pe parcursul emisiunii, să rămâneți aici la scenă, pentru că o să dansez și eu alături de voi. Și bineînțeles, sunteți bineveniți la noi la emisiunea Matinal Vă și mulțumim. Popular, ori de câte ori aveți drum. O să luăm și acești copii extraordinari să danseze acolo, să arate și în China cum sunt românii de frumoși și de talentați, extraordinari copii. Vreau să rămână alături de noi acești copii minunați, să danseze alături de artiștii noștri pe melodii frumoase. Mie stămoțul? Da? Stămoțul, bine, da. Dragii noștri, să nu vă speriați cei de acasă, suntem noi, Samfira și Lavinia. Ne-a scris Fănița Modoran, fraților, nu v-am recunoscut. Noi suntem, draga mea. Noi suntem. Avem invitație 1 și 1 în dimineața asta. Avem o prietenă dragă, Lavinia a pregătit-o la scenă. Așa O surpriză, este, ia să vedem. ne bucurăm din suflet că veniți la noi la Matinal și